auzi? Salut. Vezi că... Aha. Stai așa, tu... Așa că sau acum... Te uiți? Mhm. Îți afară, unde vreți? Ești mai tare, te rog. Oricum, să știi că o vorbi și mortul. Ce mă, n-am voie? N-ai voie, haide-te jos. Deci, pe lângă... Hai, Deci, și bag arma. ăștia doi l-au picat. Băi, de ce... Nu plânge. Stai așa. N-ai să mai dau skip, că... Sau? Nu. Nu, uite. Uite, de aici las. Hai bă să vin. Ia uite, beat, cum se ridică. Stai că sunt la 124 de peste mine. Și ei prins ID-ul că eu nu prea văd. Poftim? Am văzut că ți-ai pus mâna la loc, dar nu prea se vede. Dă-i te rog puțin mai în spate să văd și ID-ul. Am idea. Stai așa. Un pic mai în spate, Chilan. S-a băgat în ăla cu N-ai voie, haide-te jos. Stai, că pe aici, când m-a picat el. Am luat odată idea. Ești pe ăsta, n-ai răs. Hai bă, americane. Ia uite. Stai așa un pic. Eu stau. Da, nu, cred că e staff, gen, și și-a dat revive. Bă, facem un grătar aici. Bă, spital grup acum, facem un grătar, hai. Hai, veniți toți la spital. Îl chem pe sport? Are roleplay. Îi dau 5 minute să Nu vine niciun. 3, 7, 1, 9. Că maxim vin să-ți dau un blanc în cap. Mersi, dacă este de ceva sancțiuni, mă chem, îmi dai PM sau ceva. Bine, Ah, salut.